Salut, băieți, ce mai faceți? Eu chiar acum sunt în Valea Murilor să mănânc niște popcorn. Vreau să vă spun chiar, eu n-am luat popcornul ăsta, nu l-am cumpărat. Mi-l-au dat-o gratis. Când eu mergeam să-mi iau un hot dog french, adică francez, doamna SEO știa că eu sunt client fidel și mi-a dat pachetul ăsta cu popcorn. Uitați chiar cum să vă arăt. Stați o leacă. Cam nu puteți să vedeți nimic. Și vreau să vă spun ce e Robert. Și este Robert. Spune salut. Salut. Și cine mai este? Da, mama lui Robert. Salut. Și asta e mama lui Robert. Da, salutare. Salutare. Și da. Și spune salutare tuturor, Robert. Salutare, Robert. Știu, dar cum să vă explic? Are niște, nu vreau să-i spun că îl urăsc, dar are niște probleme la școală. Și să vorbesc, dar vreau să vă spun să vă știți, dar oricum îl apreciez. Da? Da, Robert? Da. Și ați văzut mama lui Robert și mama mea din nou? Și noi acum mergem la Valea Murilor și facem un cerc. Și vreau să vă spun. Și acolo e șahul, cum să vă înțeleg. Deci vă arăt. Uitați acolo. Uitați acolo și joc. Și să revenim înapoi. Să vă spun că eu o să fac și video și mâine. Vreau să vă spun că despre furnică ați vrut să vă spun, dar că eu am murit. Mosca asta. Și eu ce-am găsit eu aici, mam? Mosca. Nu, mami, moscă, mamă. Este o furnică. Dar vreau să vă spun că termin video și ne vedem mâine. Pa, pa!